S-a terminat. Provocarea cu cele 30 de zile, cu 300 de sărituri de coartă zilnic, s-a terminat. Și de-a lungul provocării, atât acum cât și data trecută, când am făcut provocarea cu 100 de zile, 100 de sărituri cu coartă zilnic, am primit fel și fel de mesaje, dar am selectat câteva comentarii și mesaje pe care le-am primit, o să le pun pe aici. În același timp, vrând să adresez în acest clip atât partea de rezultate după cele 30 de zile cu 300 de sărituri zilnic, cât și partea de ce fac încă această provocare. Bun, ca să dau prima dată pe aia care este de foarte mare interes, după cum ai văzut și în mesaje și în comentarii, după 30 de zile cu 300 de sărituri de coardă zilnic, am reușit să slăbesc 2 kg. Două. În condițiile în care, sincer îți spun, când m-am cântărit, aveam impresia că o să arate că m-am îngrășat. De ce? Și aici vine partea despre care vroiam să vorbesc inițial, dar care se suprapune acum. În momentul în care am început această provocare, am avut atât de tare încredere în mine și în ceea ce voi face, încât nu m-am mai uitat absolut deloc la ceea ce mănânc și cât mănânc și când mănânc. Și atunci mi-am dat frâu liber la mâncare. Adică am mâncat când am simțit eu că vreau să mănânc, ce vreau eu să mănânc. Și la un moment dat s-a simțit, adică am simțit eu pe mine fără să mă urc pe cântar, pentru că nu cântarul este reperul meu în ceea ce fac din punct de vedere al stilului de viață, care implică și stilul alimentar. Și atunci zic, băgă-mi aș piciorul, ia uite, fac săriturile, vorbesc cu oamenii ăștia și eu mă îngraș. În același timp, repet, am reușit să slăbesc 2 kg, dar nu doar din cauza săriturilor am reușit să slăbesc, pentru că eu, pe lângă săriturile pe care le fac zilnic și pe care voi continua să le fac, pentru că am început să fie mult mai ușor să fac acest lucru odată și că nu le mai filmez și odată că sunt mai multe și atunci mă simt mult mai bine. Deci pe lângă cele 300 de sărituri pe care le fac zilnic, mai fac și plank, mai fac și genuflexiuni și alerg cel puțin 15-20 de kilometri pe săptămână. Dar ceea ce vroiam eu să zic de la bun început și uite că n-apuc să zic în cât este clipul, fac săriturile pentru că vreau să văd că pot să mă țin de un obicei în momentul în care îl încep, care m-a ajutat la stilul de alimentație.